Aris, ce faci, mama, aceea? Arisu. În tot acest timp continuă și demersurile occidentalilor. Cancelarul german a fost primit astăzi de președintele turc Recep Tayyip Erdogan. Turcia se consideră mediator în actuala criză, iar președintele american și oficialii ai Uniunii Europene... Gata, mă, că ajungi la pliculețe acum, poți. Faci loc ca lumea? Afirmă că Rusia a cerut ajutor economic și militar Chinei pentru a continua războiul în Ucraina și pentru a ocoli sancțiunile occidentale. Oficial, Beijingul neagă categoric, dar consilierul pe probleme de securitate al Casei Albe s-a întâlnit astăzi la Roma cu omologul său chinez. Ce e aici? Ia uite. De capul nostru, ia uite. Watching closely to see the extent to which China actually does provide any form of support, material support or economic support to